Jurnaliștii constanțeni au ieșit pentru câteva ore din redacție renunțând la microfoane, reportofoană și alte instrumente specifice presei în favoarea bilei de bowling. Plin de elan și dornici de distracție au format echipe și s-au înscris în competiție. Probele însă au fost surprinzătoare, dar pe placul tuturor. Rapiditatea, atenția și concentrarea au fost elementele cheie ale primelor probe. Echipele care au obținut un punctaj asemănător după terminarea probelor au participat însă la un exercițiu care a făcut departajarea. Doi dintre jurnaliști au umflat baloană, iar cu aerul din interior au dărâmat pahare de plastic aflate pe o masă rotundă. Totul a fost contratimp. La finalul probelor, cupa a ajuns la colegii noștri de la CFM. Toți participanții s-au întors în redacții cu diplome și premii de consolare.